I-am invitat în emisiune pe actrița Marcela Motoc, pe scriitorii Paul Gabor, care ni se alătură din Spania, și Adrian Teleșpan, care este cu mine în platou. Bună seara și vă mulțumesc tare, tare mult că ați acceptat invitația din această seară. Bună seara, bine v-am găsit. Cum sunteți? Bună seara! Bună seara, Marcela, bună seara, Paul. Bună seara tuturor. O întrebare care vine pentru toți, pentru că este de foarte mare interes. Cred că cu toții ne întrebăm ce ați făcut, cum sunteți după acest an de pandemie. Păi să răspundă Marcela, Motoc prima. uite, Teleșpan este un adevărat gentleman și te lasă pe tine, Marcela, să răspunzi prima. O, Doamne, am făcut destul de multe lucruri în această pandemie, deși toate forțele erau potrivnice. Cumva cred că m-am detașat de toate informațiile negative și am încercat să fac pluta pe spate. E o expresie pe care o folosesc des, dar cred că mă reprezintă într-un fel destul de... într-un mare fel. Am început prin a mă juca în propriul meu dulap cu niște... M-am simțit cumva închisă în propria mea casă și pentru că nu mai puteam să-mi fac meseria, a venit cumva ideea asta la mine și am început să mă joc în propriul meu dulap. Deci cumva ai transformat un scenariu neplăcut în unul plăcut. Ai fost creativă și ai încercat să găsești partea plină. În care făceam un pic haz de necaz și îmi inventam fel de situații. Pe urmă s-au întâmplat punerea la calea unui proiect care era deja exista deja ca proiect, dar nu știam dacă îl mai putem face în timpul pandemiei, și anume un film de scurt metraj, de fapt un mediu metraj, pe care l-am făcut împreună cu Georgia Mihalcea, o regizoare și o producătoare care a devenit o foarte bună prietenă, și am filmat în luna august. Asta m-a scos un pic de pe șine, în sensul în care dacă intrasem într-un soi de letargie sau un soi de jucat din propriul meu dulap în propriul meu confort, aici am intrat într-un soi de maraton. Aha. Pentru că am filmat 38 de minute în 3 zile, în 4 zile. Wow! Deci nu e chiar așa ușor să faci un proiect. 38 de minute în 3 zile, e ceva. Da, în 4 zile am filmat Locaționista. E un film pe care intenționam să-l vindem în VOD cu geolocation, o să-l vindem în România. Sper să mai am ocazia să mai vorbesc despre asta. Pe urmă, tot împreună cu George am mai făcut, iată, încă 2 scurtmetraje, unul care se numește Articolul 22 și un film experimental care combină desenul animat cu personajele reale. Iar pe urmă am început să visez la o producție de teatru. Mi-a fost cumva și teamă totuși să dau curs acestor întâlniri, pentru că eram mereu pe un teren minat și... Doamne ferește, am scăpat, n-am experimentat ce înseamnă boala asta și nici nu vreau să aflu. Dar asta m-a ținut cumva deoparte, precaută fiind, și de scenă și de alte repetiții. Din păcate. Dar ce mi-a plăcut tare mult din tot ce ai povestit tu, pentru că nu pot să mă dezic de meseria mea de psiholog, este faptul că ai transformat niște gânduri negative sau niște emoții ale tale care nu-ți dădeau pace, pentru că să te simți închis în propria casă nu e totuși un sentiment plăcut. Ai transformat tot acest scenariu negativ într-unul din care chiar ai crescut. Și pentru cei care nu știu ce ai făcut tu exact, uite, avem o mică surpriză și avem un demo, așa, le arătăm ce ai făcut tu în dulapul tău de acasă. Hai, mă, fănele, mă, că m-ai și speriat, mă. Ce să fac, mă, croșetez, nu vezi? Mă antrenez să fiu pregătită pentru orice și mai ales să fug. Să fug de vaccin, fănele, că m-am hotărât. Nu vreau nanocip. Nanocip, mă, n-ai auzit? Chestia aia mică, te ți-o injectează odată cu vaccinul și după aia te urmărește să vadă tot ce faci.
Și nu numai că te urmărește, fănică, dar îți spune și ce și cum să faci. Îți alterează personalitatea, îți ia voința. Știu că tu nu ești în pericol, că pentru tine e tot aia. Dar mie, dacă mi-a personalitățile, după aia cum mai joc? Și ce o să fie, fănică? Un teatru de actori nanocipați pentru spectatori nanocipați. Adică cum? Un click ca să râzi, 2 clicuri ca să plângi? Un ochi n-am închis, fănică, toată noaptea un ochi n-am închis. Da, am găsit și soluția. Oculta. Mă înscriu. Nu mă, n-am zis eu greșit, nu e oculta. Nu mă, ocultă nu e o femeie și frumoasă și deșteaptă. Cu toate că fie vorba între noi sunt. Cum să zic, 2 vorbe, ocultism e tot un fel de teatru, dar e secret și implică și magia. Ține-mă, iluminatia simptomatică, să-l grijesc pe băiatul ăsta. Că nu s-a inventat, mă, fănică nanocipul de care ai tu nevoie. Ha, mă bine numărat. Ce zici, Paul? Tu îți dorești nanocip sau ne-a speriat un pic Marcela? Ce să zic, eu sunt nanocipat de multă vreme. La mine problema este deja soluționată de foarte mulți ani. Bine că avem un psiholog în emisiune, poate capăt și eu o ședință, 2-3 gratuite. Nu știu dacă Marcela și-a plătit cotizația în ocultă, eu mi-am plătit-o. Și-a plătit-o, că a rămas fără să ia boala. Deci la ce s-a rugat, aia a ieșit. Da. Și eu sper să am conexiune directă acum cu oculta, pentru că tocmai ce m-am rapelat. Așa că te auzi bine. Și le-ai făcut și promovare. Nu știu dacă chipul s-a instalat foarte bine, așa că dacă cumva dau erori și rămân în, știi, freeze, e de la chip, n-am pățit nimic.